Mi-a zis că ea nu-i la fel ca celelalte. Mi-a zis că poate într-o zi o să-mi arate. I-am dat dreptate, că prea l-avea pe toate. I-am zis, mă cheamă Grasu, tu ești una din aristocrate. S-a uitat lung, mi-a zis că trebuie să fug, trebuie să ajung acasă, m-am oferit să o conduc. De fapt vroiam mai mult, adevărul-i crud. Domnișoara asta m-a băgat la balamuc și nici n-apuc să mă întorc, era adusă. Iar eu cu gura căscată și cu pata pusă. Însă o vedeam vorbind rusă. Știi că domnișoara aia, yeah. În fine ne mai vorbim, ne futem, ne mai prostim. Amândoi știm, nu putem să fim ce nu putem să fim, așa că zim. Zi-mi o poveste cu noi, ce se întâmplă între noi doi. Hai spune-mi cum ai vrea să fiu. Zi-mi o poveste cu noi, ce se întâmplă între noi doi. Hai spune-mi cum ai vrea să fiu. Asta este despre fata din poveste, că după mii de teste eu tot n-am nicio veste. Hai să trecem peste, de înțeles lesne, că fata asta n-are legături terestre. Chestia e că eu sunt bestia, iar e la fel de dulce, știi, la fel ca trestia. Autosugestia, nu știu, poate o fi, dar du-te și face repede vreo 2-3 mini-mii. Dacă știi, poveștile se termină fericit. Aici, în schimb, scenariul este diferit și în poveștile rămân cu prințul în merțanul alb și asumă riscul, biscut. Subiectul e închis, cu toate că odată mă simțeam de neînvins și am zis, ca o bestie din umbră, prințe, că o să-ți e o curvă, măi! Zi-mi o poveste cu noi, ce se întâmplă între noi doi. Hai spune-mi cum ai vrea